Bună ziua! Stimați telespectatori, astăzi vom discuta despre limba de lemn funerară. Mai întâi, ce este limba de lemn? Limba de lemn este o sintagmă propusă și de cartea lui François Thom, trimițând la un limbaj inexpresiv, incorrect, din timpul comunismului. Mai putem astăzi găsi limba de lemn și în ce domenii? Iată că un alt stil pare a-i lua locul, stilul acesta al formatelor de televiziune, unde textul gâfâie după imaginile care se perpetuează foarte repede, 80% din informație fiind dată de această imagine. Limba de lemn se metamorfozează, prin urmare, în limbă de marketing, de publicitate, este telerealitatea. Știrile, prin urmare, se reduc la 1-2 minute și cam atât. Atunci rămâne anacronică această discuție despre limba de lemn? Nu, ea este încă prezentă prin inexpresivitate și incorectitudine, prin automatisme ca sens și concept. În micul Larus ilustrat, limba de lemn se definește drept orice manieră rigidă de exprimare care folosește stereotipe și formule încremenite. Cuvântul, cu siguranță, ajută la relația dintre oameni, dar în același timp el poate să deconstruiască prin exces. Ceea ce este grav rămâne faptul că oamenii împrumută aceste formule fără să le mai gândească, fără să le mai asezoneze cu conținutul lor interior. Anunțurile mortoare țin de o brevilogvență din rațiuni financiare. Spui câteva lucruri, cât mai succint, cât mai lapidar, pentru că, nu-i așa, cuvântul costă. Există formule tipizante în partea introductivă a acestor anunțuri mortoare. De exemplu, suntem alături de, împărtășim durerea, ne luăm un ultim rămas bun, cu tristețe în suflete, anunțăm că și așa mai departe. Mesajele sunt previzibile. Automatismele inconștiente arată o lipsă a libertății. Se încearcă redarea emoției fără ca aceasta să existe. Funcția referențială domină. Se precizează când anume va avea loc înmormântarea sau pomenirea defunctului. Se precizează abundent și semnatarii mesajului, bunici, părinți, copii, rude și așa mai departe. Ferparul mortuar caută a arăta capacitatea de suferință a cuiva, respectiv a autorilor. Există o idee după care viața emoțională intensă arată o anumită profunzime de trăire. Nu este așa. Profunzimea de trăire ține de spiritualitatea omului, nu de exacerbarea vieții emoționale. De aici această inflație de mesaje mortoare lacrimogene. Cu siguranță moartea afectează pe om și pe cel plecat și pe cel care a rămas prin suferință. De fapt, moartea este partea noastră de existență. Dacă este să ne referim la istoria culturii, iată, un mare filozof danez, Søren Kierkegaard, a trăit din plin oprobriul, tocmai pentru că și-a permis să arate limba de lemn folosită în niște anunțuri care nu coincideau cu viața spirituală, cu viața creștină a celor evocați. Dacă este să ne referim tot la cultură, un roman remarcabil al lui Tudor Arghezi, Cimitirul Buna Vestire, primul de altfel roman fantastic din literatura noastră, ironizează atitudinea populară în fața morții, respectiv a învierii.
Există acolo o grijă a autorităților deopotrivă laice și ecleziale în legătură cu această înviere a morților care nu putea fi stăpânită. Spiritele celor plecați erau acum chemate în instanță pentru că s-au întrupat. Romanul se termină, printre altele, cu acuzația adusă lui Mihai Eminescu pentru că a înviat, iar avocatul apărării rămâne Duhul Sfânt. O altă operă care ironizează această inadecvare a limbajului la moment este Oratorul lui Cehov. Aici un orator în astfel de situații este chemat să țină un ultim cuvânt, o predică, la moartea unui asesor. Și el încurcă, de fapt, persoanele, vorbește despre o persoană care încă era vie, crezând că este, de fapt, persoana defunctă. Discursul acesta mortuar are și o latură encomiastică laudativă. Dacă este să urmărim ceea ce spun aceste anunțuri, am crede că trăim numai printre oameni perfecți sau cei care mor automat devin perfecți. De aici recursul delirant la hiperbolă și adjectivul la superlativ, respectiv la epitet. Iată, fulgerătoare moarte, dorul nestins, imensă durere, lungă și grea suferință, marea durere, etc. Este, cum ar spune filozoful francez Henri Bergson, o mecanică placată asupra viului, o lipsă de spontaneitate. Juvenal arăta că de morți trebuie să vorbim numai de bine. Totuși, există niște amendamente la această aserțiune. Trebuie totuși evocat și o latură negativă, să știm cum ne ferim. Nu toți cei care mor sunt neapărat modele. Dacă voi vorbi despre Stalin numai că a făcut seminarul, îl voi vedea automat mântuit. Sau despre Hitler că era un colorist și un desenator cu oarecare virtuți. Lucrul acesta ține adevărul captiv. Finalul este și el previzibil în aceste ferpare mortoare, cu adâncă durere, cu inima zdrobită de durere, cu lacrimi și tristețe în suflet, etc. Chiar cuvântul moarte este tabuizat și înlocuit cu deces, dispariție fulgerătoare, trecerea în neființă, plecarea dincolo, luarea sau mutarea la Domnul, ultimul drum, drum lin, cum se spune mai nou. Unele pasaje versificate sunt de-a dreptul hilare și nu au legătură cu versurile autentice nici din punct de vedere ortografic. Iată, suflet bun și mult iubit, prea repede ne-ai părăsit. Ce diferență cu primele versuri din Cimitirul Marin al lui Paul Valéry, după o gândire ce răsplată mare să-ți pierzi privirea în liniște de zei. Sigur, abstrăgând aici credința în zei. Există și formulări fără suport teologic, formulări care trăiesc parazitar, ca niște necrofori din aceste momente. Iată unul, o formulare: regrete eterne. Această formulă se găsește și pe coroanele care se aduc la căpătâiul celui decedat. Se justifică logic și real această sintagmă, regrete eterne. Ce anume regreți? Regreți plecarea celui de dincolo. Da, perfect valabil. Așa este. Dar cum anume regretele acestea devin eterne? Dacă devin eterne, înseamnă că nu ne vom mai întâlni niciodată. Prin urmare, există o ruletă rusească uriașă prin care unii sunt condamnați la moarte, alții sunt condamnați să nu mai moară.
nu regrete etern, dar chiar și regretele acestea nu pot fi eterne, nu poți să plângi tot timpul, pentru că atunci treci tu în neființă, cum spun, iată, niște expresii nefericite. Dacă excludem, sigur, raiul și iadul, regretele nu pot fi eterne. Toți vom muri. Prin urmare, nu vom regreta etern. Dacă spunem că există rai și iad, sigur, putem să adăugăm și purgatoriu pentru cei de credință catolică. Asta nu interesează acum dezbaterea teologică a existenței sau inexistenței purgatoriului. Aceste regrete eterne se justifică și ele în cel puțin două situații. Regreți etern pe cineva că nu te vei mai întâlni cu el pentru că nu este mântuit. Prin urmare, spațiul locativ etern al acestuia este iadul. Regreți etern, dar cât de mult poți să regreți totuși? Dacă intri în iad, ferească Dumnezeu, dacă intri în iad, atunci nu vei mai putea regreta despărțirea de celălalt, ci regretul va fi o exacerbare a egoismului. Tradiția creștină spune că nu vom vedea chipurile celor care sunt și ei condamnați. Nu ne vom mai bucura de niciun fel de comuniune, ci de o singurătate, ci vom trăi într-o singurătate teribilă. Atunci se poate pune situația în care eu sunt mântuit, tu ești în iad. Dar ce fel de rai trăiesc eu dacă este un rai al regretelor? Nu spunem că, spune cântarea bisericească, unde nu este durere, nici întristare, nici suspin. Atunci cum poți să suferi etern după cineva care este în iad? Sfântul Siluan Atonitul, în scrierile lui, arată că atunci când Hristos apare omului, el uită chiar și ființele cele mai apropiate. Spune el, mama își va uita pruncul când se arată Hristos și pruncul își va arăta, și pruncul își va uita mama. O altă formulare nefericită este trecerea în neființă, a trece în neființă. Este foarte grav și să se întâmple așa ceva și bine că nu se întâmplă, până la urmă existența, fie și o existență nefericită, este superioară inexistenței. A trece în neființă înseamnă că neființa este substanță, o stare, dar nimicul nu e ceva, este nimic. Iată un alt clișeu, a trecut la Domnul, a adormit întru Domnul, deși nu se cunoaște sigur unde a trecut defunctul. Totuși exprimă aceste clișee exprimă oarecare nădejde și un oarecare acord cu creștinismul. Sigur, clișeele se folosesc în toate domeniile. În unele domenii este neapărat necesar să se folosească, de exemplu, în stilul juridico-administrativ sau în stilul științific. Este clar că se poate recurge la o astfel de formulare. Dar în afara acestor contexte, trebuie să vedem în ce măsură limbajul se acordă cu un simțământ sincer al inimii. Sfântul Maxim Mărturisitorul spune că afirmația, îndemnul Sfântului Ioan Botezătorul, după care trebuie să facem fapte vrednice de pocăință, trimite la acordul dintre dispoziția inimii cu faptele din afară. Faptele din afară să ne arate într-adevăr că trăim pocăința la modul interior. Fiind astăzi sărbătoarea Sfântului Ilie, pomenirea Sfântului Ilie Tezviteanu, aducem în atenție câteva formulări ale unor publicații și ziariști fără a avea habar de cultură teologică,
Într-un limbaj de lemn pietist, viața Sfântului se reduce doar la niște interdicții. Iată, în ziua Sfântului Ilie este interzis să se facă treburi casnice sau să se lucreze la câmp. Și în celelalte sărbători, la fel, este interzis ca omul să lucreze, sau fie că este în domeniul casnic, fie la câmp. Deci nimic nou sub soare. O altă interdicție. Nu se dă cu împrumut nimic ca să nu se lege farmecele de tine. Nota bene băncilor. E bine ca să ocoliți ziua Sfântului Ilie, să nu mai faceți împrumuturi pentru a nu deveni fermecate. Nu ai voie să tăceți cu nimeni de sărbătoarea Sfântului Ilie. Prin urmare, păstrați-vă pentru a doua zi, începând cu 12 noaptea. La sărbătoarea Sfântului Ilie, iată, nu ai voie să dormi. Altfel te vei simți amorțit tot anul. Mi se pare că mulți dintre noi am dormit în ziua Sfântului Ilie și am recomandat medicilor să ia în calcul această cauză dacă simptomele sunt pe măsură. Nu ai voie să mănânci mere până de Sfântul Ilie, pentru că mărul este pomul acestui sfânt. Da, sigur că există o tradiție și această asceză poate să te ducă cu gândul și cu viața să te alăture Sfântului în numele căruia o exerciți. Totuși, ce ar fi la supermarketuri să nu mai dai de mere decât după Sfântul Ilie? Și ultima, dintre atâtea altele, lista poate continua. În noaptea de ajun, fetele se duc pe ogoarele de cânepă goale și se tăvălesc prin cultura aceasta de cânepă. Dacă în noaptea respectivă ele visează cânepă verde, se vor mărita cu băieți tineri și frumoși. Dacă visează cânepa uscată, se mărită cu oameni bătrâni. Prin urmare, s-ar putea sesiza organele de ordine pentru cel puțin trei aspecte. Tulburarea moralității prin nuditatea explicită. Al doilea lucru, prezența suspectă a culturilor de cânepă. Și în fine, afectarea spațiilor verzi. Sigur, cineva ar putea să descoperă chiar un mesaj subliminal: iarba nu se calcă, iarba se fumează. În locul acestor avertismente, de fapt niște poncife, niște banalități, recomandăm cunoașterea minimală a vieții Sfântului, pe care o putem vedea în capitolul 3 din Cartea Regilor, dar și din mărturia pe care o face Mântuitorul în Noul Testament când vorbește despre autoritatea și personalitatea duhovnicească a Sfântului Ilie. Sfântul Maxim Mărturisitorul, într-o carte pe care o recomandăm, Ambigua, spune în interpretarea schimbării la față că de acolo Sfântul Ilie Tezviteanu simbolizează pe oamenii necăsătoriți, în timp ce profetul Moise simbolizează pe cei căsătoriți, care pot ajunge să vadă slava lui Dumnezeu. Ambele căi, și căsătoria și necăsătoria, întru Domnul pot duce la vederea slavei lui Hristos. O altă semnificație a prezenței Sfântului Ilie la schimbarea la față este aceea care trimite la viața contemplativă. Moise simbolizează viața activă, viața de trăire întru poruncile divine, pentru că prin el s-a dat decalogul, în timp ce Sfântul Ilie Tezviteanu simbolizează viața contemplativă, viața iluminării și a îndumnezeirii, după cum o arată și subtitlul Filocaliei, traduse în românește de Părintele Stăniloae, despre modul în care omul se poate despătimi, ilumina și îndumnezei.
Acestea sunt câteva aspecte ale limbii de lemn pe care am ținut să le semnalăm. La revedere!